Salut! Numele meu este Adnan și sunt digital designer și web developer. Mă ocup atât de crearea designurilor pentru interfețele web, cât și de implementarea acestora în online. Încep prin a organiza informația, evidențiez punctele cheie, trasez primele direcții și în final ajung la un prototip. Maria's Ladybugs a apărut acum 10 ani și are ca activitate realizarea manuală a bijuteriilor din aur, argint sau alte metale prețioase. Din brieful și discuția inițială cu cei de la Maria's Ladybugs am identificat un set de probleme întâlnite adesea în business-urile multor antreprenori la momentul actual, precum gestionarea greoaie a comenzilor prin telefon sau mesaje pe rețelele de social media, organizarea documentelor, evidența și sincronizarea comenzilor sau comunicarea cu firmele de transport și livrări. De aceea am venit cu soluția unui e-commerce cu un design minimalist, simplu, concentrat pe versatilitatea și prezentarea corectă și clară a produselor, însoțit de ghidul de culori, mărimi și dimensiuni ale acestora, lucru deosebit de important, mai ales în comercializarea unor produse destinate purtării. Pe lângă atenția acordată user flow-urilor, unul din obiective a fost și să ușurez task-urile echipei Maria's Ladybugs. Am creat astfel un custom dashboard care cuprinde toate informațiile relevante pentru utilizator, precum sumarul comenzilor cu toate datele aferente, care simplifică și facilitează organizarea și sinergia internă. Dacă vrei să treci business-ul online, te așteptăm pe wepixel.ro.